Salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Astăzi, în ciuda faptului că este o sărbătoare la noi ne-am gândit să filmăm, pentru că știți că nouă ne place să filmăm chiar când e sărbătoare. Așa că astăzi vom filma o mașină, acum vă spun sincer, ce mie nu mi-a plăcut niciodată. Acum, proprietarul mașinii este în spate, el zâmbește, pentru că eu am insistat de foarte mult timp, hai să filmăm, hai să filmăm, hai să filmăm. Astăzi am reușit în sfârșit să ne întâlnim și să filmăm mașina aceasta. Dar nu mai stăm prea mult pe gânduri și o să vă zic imediat despre ce mașină este vorba, pentru că eu v-am spus în vlogurile trecute, nu sunt fan mașinilor electrice, dar totodată v-am spus pe canalul acesta, eu filmez mereu ce vă place și vouă, nu doar mie. Eu nu sunt felul ăla de persoană, bă, mie nu-mi place aia, nu filmez. V-am spus că nu eram fan BMW, v-am filmat 3 BMW-uri, pare că până acum. V-am zis, nu sunt fan electroauto și o să filmez acum un electroauto. The fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time. Este vorba despre un Tesla Model Y Performance cu dual motor, deci are două motoare. Astăzi o să vă arătăm un pic mașina pe afară. Multe nu este de spus pentru că este mașină electrică, dar astăzi o să-mi dau cu părerea și o să vă spun sincer, deci promit, cu mâna pe inimă vă zic, o să vă spun lucruri ce mie îmi plac și lucruri care nu îmi plac. Eu sunt mare hater mașinilor electrice, dar știți că eu vă zic mereu sincer ce îmi place și ce nu îmi place. Și acum, înainte să începem prezentarea, o să vreau să vă adresez o întrebare și vă rog să-mi răspundeți acum în comentarii, pentru că m-am documentat și am aflat un lucru. Știți foarte bine că într-o mașină, în general, orice mașină, nu poți investi. Nu este o investiție o mașină, atunci tu o plătești, nu știu, fac un exemplu, cumperi o mașină de 50.000 de euro, ieși cu ea nouă, faci 10 km și îi pierzi deja câteva mii de euro. Dar la electric, de ce oare nu se pierde așa mult? Pentru că mulți au spus, bă, eu îmi cumpăr mașină electrică pentru că oricum nu pierde mult din valoare. Și nu l-am crezut la început, bă, nu are cum, oricum faci kilometri, nu alta. Dar spuneți-mi și voi în comentarii, de ce credeți voi că în mașinile electrice se poate și investi? Când v-am obișnuit în orice vlog, o să începem mereu cu partea din față. Dar în primul rând, uitați-vă și voi aici, forma mașinii este o formă futuristică, putem să spunem așa, pentru că ani în urmă, dacă vedeai o mașină din asta, unde vedeai? Decât numai în televizor sau în filme. Acum ce vreau să vă zic, partea din față, mie sincer nu-mi place. Partea din spate mi-o place și o să ajungem imediat și acolo, dar partea din față mie nu prea mi-o place. Singurul lucru ce îmi place sunt farurile astea full LED, deci noaptea se vede super frumos alb, ceea ce ajută și foarte mult la siguranță. Vreau să vă arăt motorizarea și motorul acesteia e Tesla, pentru că Tesla asta are mulți cai, așa că o să vă arăt acum ce motor are, dar înainte trebuie să vă zic că capota se deschide doar din tabletă, nu este ca la mașinile vechi de aici, tragi de aici, nu este nimica. Trebuie să apeși pe tabletă și teoretic, uite, acum s-o deschis și uitați-vă aici la pis de rezistanță, aici cum stau 553 de căluți. O dispărut cai, mă! O dispărut cai. Nu sunt cai pentru că, știți foarte bine, mașina asta nu are motorul aici în față, dar în schimb, ce puteți vedea, mașina asta este foarte utilă pentru cine lucrează ca și prietenul meu pe șantier, sau mă rog, el nu lucrează pe șantier că el e șef, dar ca să vă puneți casca și bocancii, de ce să murderiți portbagajul? Că toată lumea se uită în portbagaj, nu? Băgați în față, nu se uită nimeni. Aici nu poți să deschizi decât numai din tabletă. Și dacă tot vorbim de șantier, filmăm cu asta, că e mai interesantă. Și ce pot să vă zic? Mașina asta are 553 de cai și chiar merg, căluții ăștia chiar merg, nu-s ca căluții de la Audi meu. În timp ce veneam aici am
am testat-o, de fapt, nu eu, dar prietenul meu a condus-o și am văzut că o călcat așa un pic el. Nu vreau să-mi arate, bă, uite ce merge Tesla mea, dar o tot călcat așa și chiar mergea, chiar mă băga tot așa cu spatele în scaun, dar o să vedem după aia la un test drive. Pe lateral, în primul rând, un punct o forță și începem deja să dăm cu chestii frumoase. Jantele astea pe 21 îmi plac la nebunie, ce aș vrea să le văd pe Audi meu, deci arată super fain. Un lucru ce poate nu știți, etrierele roșii sunt doar pentru Tesla Model Y Performance, la ale alte nu au etriere roșii, astea iasă din fabrică așa roșii. Jantele super frumoase, dar din ce mi-a zis proprietarul, proprietarul este un prieten de-a meu, el a zis că jantele le-a cumpărat el extra pentru că au venit cu alte jante, alea clasice de Tesla și nu sunt așa frumoase. Un alt lucru super interesant și frumos și ar trebui să fie pe orice fel de mașină, egal dacă e electrică sau pe benzină sau pe diesel, sunt aceste camere unde îți dă o vizibilitate exact în unghiul mort. Eu eram să pățesc odată, chiar acum recent, conduceam, m-am uitat în oglindă, n-am văzut pe nimeni, am semnalizat, când am dat în dreapta, mă claxonează scooterul, era lângă mine, dar nu l-am văzut nicicum. Dacă aveam și eu așa ceva, îl vedeam. După aia, ce puteți vedea aici? Mânerele. Vorbim de niște mânere care numai Tesla le-au scos pe piață. Nici o mașină până acum nu a avut mânerele astea. Tu apeși aici și ți se deschide mânerul. Acum puteți să ziceți, haterii o să zică, și eu o să spun acum, am văzut multe video pe Instagram când îngheață mașina și nu mai merge. Atunci, nu știu, stați cu feonul și uscați sau suflați, nu știu ce puteți să faceți. Această cameră pusă pe lateral aici, pe partea asta, nu știu dacă e stâlp sau ce, cum se cheamă, ziceți voi în comentarii cum se cheamă partea asta. E o cameră care ajută pentru camera 360 sau ceva de genul. Partea din spate, partea ce mie îmi place, fundulețul ăsta super frumos. Aici trebuie să spunem ce e drept și frumos. În primul rând vedem aici stopuri full LED. După aia eleronul ăsta în carbon, deci asta chiar este carbon, ceea ce au doar Teslele Model Y Performance. După un alt lucru ce am aflat acum, poate o să spuneți, bă, nu e important, nu e așa, wow, să știi că este asta, dar pentru cine e pasionat de Tesla, doar modelul Y Performance are linia asta roșie pusă aici. Acum nu știu dacă se vede că îi bate soarele, dar este o linie roșie aici, sub dual motor. Asta doar model Y Performance o are. După aia vedem aici un prag pe spate lăsat așa, zici că e mai lăsată jos mașina. Și un lucru ce vreau să vă arăt acum frumos, gen frumos, interesant, uitați aici. Try again. 2000 years later. Ați văzut? E interesantă chestia că tu numai te duci, faci bază la ușă și ea se deschide. Da, sunt niște jucării, să zicem așa, dar, nu știu, scoate copilul din noi și ne face fericiți. Portbagaj electric, mi se pare logic la o mașină electrică să nu ai portbagaj electric. Cum ar fi fost să fie mașină electrică și tu să trebuie să te ridici cu mâna? Ar fi fost culmea. Dar ce vreau să vă arăt, portbagajul este destul de mare, destul de încăpător. Acum noi o să vă spunem, de fapt hai să vedeți și aici, este încă un loc aici, un loc de depozitare destul de adânc, unde oricum încapă destul de multe lucruri. Un lucru ce mie nu mi-l place și o să spun acum, o să dau cu hate, acest capac, nu știu, în primul rând, de ce să pui un capac care, nu știu, e așa? De ce? De ce nu puteți să pună și ceva electronic sau ceva care intra înăuntru? Știți, cum au mașinile clasice, dar ceva frumos unde avea bara acolo, trăgeai și intra tot frumos înăuntru, unde era oricum ocupa mai puțin spațiu, pentru că acum să fim aici, dacă eu cumva trebuie să duc ceva și ăsta trebuie să-l dau jos, eu pot să-l dau pe ăsta jos, că să dă jos de aici, vedeți că l-am ridicat, să dă jos, nu-i problemă, dar unde îl pun? Aia e chestia, că e așa de mare. Mai sunt două locuri de depozitare aici în dreapta și în stânga, tot așa destul de adânci. În portbagaj acum știți că v-am obișnuit eu mereu să intru în portbagaj să vă arăt cât de mult loc este, dar este, acum nu pot să-i... că încerc să mă bag, știți că m-am băgat mereu, în cap loc, ca nici nu trebuie să mă mai chinui. Acum este lada asta aici, dar dacă nu era lada, cu tot cu ladă de fapt, uitați aici. Vedeți că am încăput în portbagaj, ca foarte bine. Loc în portbagaj este. Un alt lucru ce văd aici, sunt niște butoane ce rabatează scaunele din față ca să poți să ai mai mult loc. Dacă vrei să cari o mobilă sau ceva, ceea ce mi se pare comic, să cari o mobilă cu Tesla. Dar apropo de portbagajul are 600 de litri și dacă tu rabatezi scaunele, ajungi la undeva la 1100-1150 de litri. Deci, ca și spațiu,
dăm ce drept, este destul de mult spațiu. Locurile din spate sunt foarte încăpătoare. Avem niște scaune în piele. Asta se cheamă ecopiele, nu este piele adevărată. Avem aici o cotieră cu două cup holdere neacoperite, clar în spate oricum nu vă trebuie acoperit. E destul de moale, pe mijloc este cam cheală. Mă așteptam sincer, văzând la ce tehnologică este mașina asta, să aibă aici ceva mai special sau mă rog, măcar ceva mai, nu știu, cu rotițe sau ceva. Nu, uitați-vă și voi, aici este ceva simplu, vedeți? Dai cu mâna, în sus, în jos, dreapta sau stânga. Și partea bună e că am mai băgat și două prinse de USB-C, ceea ce ar trebui să facă cam la orice mașină acum, pentru că am văzut mașini din 2023 cu USB încă de la normal, mi se pare aiurea. Două locuri aici de depozitare destul de mici, oricum nu poți să bagi multe lucruri, cred că numai 2-3 hârtii. Și ce pot să zic, n-a stat în spate, eu când am venit a stat în față, dar oricum se stă destul de bine aici în spate, ai mult loc, asta e foarte frumos pentru că ai foarte mult loc la picioare, deci stai comod. Locurile din față, locurile cele mai frumoase, pentru că e locul șoferului, vedem scaunul clasic piele, scaune electrice, frumos că au scaune electrice. Am condus o Tesla, dar mă rog, aia a fost amus 2 ani în urmă sau 3 ani în urmă, am condus o Tesla și era cu scaune manuale. Mi s-a părut foarte ciudat. Scaune electrice, încălzite, 100% și încălzite. Și hai să ne punem și noi un pic aici la volan. Acum mă pun și eu pentru prima dată. Și ce putem să spunem? Volanul simplu, piele, un pic așa moale, claxon, volumul și aici îi cred că pentru tempomat sau mă rog pentru pilot automat. Aici avem ca la Mercedes, dacă știți și voi, aici dai în drive, în return și așa, de aici bagi în viteză, semnalizarea și spălare de parbrizuri, foarte simplu. Un lucru ce eu pot să vă arăt e că avem deschiderea de la ușă, nu mai trage de nimic, ci doar apeși și ea se deschide, vedeți? Foarte interesant. După avem acest lemn aici, ce îl regăsim pe tot bordul. Bă, arată drăguț, lemnul ăsta cu negru, nu arată rău. Geamuri electrice, vedeți și voi. Și un lucru acum ce vreau să vă arăt e că ușile nu au ramă, vedeți și voi. E doar cu sticlă. La piz de rezistanță găsim aici o panoramă, uitați aici ce sticlă frumoasă până în spate. Luminile aici, trebuie să dau iară cu hate, mi se părea mult mai drăguț dacă au făcut deschiderea la încărcătură touch și nu puteau să facă așa, uite touch, nu, aici a rămas clasic, apeși pe buton să stinge, să aprinde. Un lucru foarte frumos este parasolarul ăsta, dar ce este frumos? Parasolarul în sine se simte că e o calitate foarte proastă, se simte, nu știu, e simplu și ziceți că e carton din ăsta, dar în schimb ce îmi place este lumina, oglinda, pentru că are două lumini aici frumoase și ziceți că e un telefon parcă, nu știu, arată drăguț, ăsta chiar arată fain și mai ales că e cu magnet, uitați, se ține în magnet și totodată și este tot în magnet, vedeți? Nu are niciun click sau ceva, e cu magnet, prinde frumos cu magnet. Asta e interesant, dar calitatea de la parasolar e proastă. Hai să facem testul dacă... Oho! Nu pot să cred! Asta e o chestie foarte inteligentă sau ingenioasă, putem să zicem așa, pentru că de ce nu le fac la toate mașinile? Ați prins și voi atunci când conduceți și bate soarele din partea aia, dar nu știu cum să nimerește, că mereu bate soarele fix din partea asta, mă. Bă, nu știu cum, fix de aici și trebuie să conduc, uite așa, ca să nu mă bată soarele. Vedeți, Tesla, în sfârșit, după atâția ani, au scos o mașină. Acum o să dați și voi cu ei, nu că mai sunt alte mașini care au, știu că sunt, dar ele le-au scos la orice Tesla. Prelungire de parasolar, mi se pare cel mai logic și cel mai frumos lucru ca să conduci și tu mai liniștit. Un lucru foarte frumos ce îi plăcut și la estetică sunt gurele astea de aer, pentru că, vedeți și voi, le-au ascuns toate într-o singură dungă și arată foarte drăguț pentru că se pare așa mai minimalist. Știți foarte bine, vă zic în orice vlog, mie îmi plac mașinile minimaliste și lucrul acesta îmi place foarte mult pentru că ai gurele de aer ascunse. Oricum sunt urâte de văzut gurele de aer de obicei într-o mașină și împreună cu pragul ăsta așa de lemn pare că ai foarte mult loc. Oglinda foarte cochetă pentru că nu are ramă, vedeți și voi, fără ramă, dar în schimb un lucru ce acum o să vă las un pic așa pe gânduri, camera asta interioară, vedeți, au pus o cameră unde se poate vedea înăuntru. Ei spun că cu scuza asta că dacă în caz de accident sau în caz de fur sau ceva ca să poți să vezi. Dar
deja trăim într-o eră unde suntem ascultați, unde suntem văzuți de toată lumea și așa mai departe. Și în mașină au băgat că este asta unde nu mai ai privacy. Și mie, unul personal, nu mi-ar plăcea să am camera asta în mașină. Acum voi puteți să spuneți, da mă, dar ce ești din ăla care crede că toată lumea te ascultă. Bă, pe mine nu mă ascultă că n-am nimic de ascuns. Dar nu mi se pare chiar, astăzi bagă asta, mâine bagă un microfon, poi mâine bagă altceva și nu mai avem privacy. Asta e o chestie personală, vă zic de acum personală, e o gândire de-a mea. Scrieți voi în comentarii dacă și voi gândiți așa sau poate voi nu o gândiți așa. Un lucru foarte interesant la mașinile electrice și la Tesla este că avem spațiu de depozitare foarte mare. În primul rând, încărcător wireless, mi se pare logic la o mașină din anul acesta. Mult loc aici, nu se vă arăt că sunt chestii personale, dar e un loc foarte adânc. 2 cup holdere, ce iară trebuie să dăm cu hate, pentru că nu sunt cup holdere acoperite. Și vedem aici care au aceste dungi. Vedeți dunga asta aici? Asta trebuie pentru încălzire. Asta încălzește băutura ta. Foarte interesant. O cotieră foarte adâncă, vedeți aici, pentru că e mare, dar nu se deschide și cotiera în sine, doar sub cotieră. Boxa centrală se aude foarte, foarte bine. De la Tesla trebuie să dăm al cezarului ce este dat al cezarului. Boxa se aude foarte bine pentru că este formată din 16 boxe, dacă nu greșesc. Mă corectați voi dacă greșesc. Plus are un subwoofer incorporat și sound-ul în mașina aceasta este brutal. Dar hai să trecem acum la partea de tabletă. Tableta este punctul forte al Teslei, pentru că orice Tesla când a venit cu o tabletă. Ceea ce mie personal nu mi-o place, pentru că vă zic un lucru. Mie mi se pare Tesla sau mașinile astea electrice, mi se pare niște mașini jucărie. Pentru că ei au făcut caroseria și după aia s-au zis, bă, hai să ne scutim de toate treburile. De ce să ne facem noi ceasuri, toate chestii? Băgăm o tabletă. Oricum s-a inventat tableta, punem tableta și băgăm tot în ea. Ceea ce acum pot să vă spun sincer, e foarte greu de folosit tableta în timpul condusului, pentru că dacă eu conduc, nu? Zicem că acum conduc pe stradă în oraș, unde sunt semafoare, pietonul în alta. Cine stă și tot caută și să chine, bă, unde îi aici mi-o ăsta, uitați aici avem autopilotul, avem display-ul, îmi bate prea tare lumina, stai, unde să caut? Îți atrage atenția foarte, foarte mult. Și v-am zis și în vlogurile trecute cu alte mașini, nu mai țin minte care mașină, despre clima, nu? Tu la mașinile vechi aveai clima aici, ceasul ăla, reglare, manuală, de clima închideai sau deschideai dacă ți era cald. Acum nu mai așa, dacă mie trebuie clima, acum ce trebuie să fac? Să apăs aici, unde scrie 20 de grade, să dau aici, vedeți, aici arată cum iasă aerul și voi puteți să schimbați automat sau dacă nu vreți automat, aici încălzirea în scaune, scuzați-mă, aici puteți să apăsați unde să bată în toate trei părți, în alta. Cine stă în timp ce conduce să caute, să apese, să închide pe ăla alt, să pună direcția, cum să bată, vedeți aici, direcția, poți să dai așa cu degetul sau aici la fel să dai. Bă, îs interesante, îs fan tehnologie, îmi place tehnologia și îi drăguță, dar îți distrage prea mult atenția de la condus și vorba românului prea mult strică. Asta este tableta cu meniu central al mașinii și aici aveți tot autopilot, lumini, display, navigație, toate astea setările. Aici sus vedeți că ne arată bateria, procentajul, avem 44% momentan și dacă apeși încă o dată pe el îți arată autonomia. Momentan cu 44% face 193 de km. Cred că la ce am auzit și eu de la Benny, cu full-ul, cu 100%, face undeva, el o zis, medie de 400 de km. Și aici intrăm într-un subiect foarte dezbătut de foarte mulți hateri și pro-Tesla, pentru că eu mi-am luat cu mine acest bon unde am făcut săptămâna asta plinul la mașina mea. Este pe diesel normal. Ok, eu am pus momentan, vedeți și voi aici, 90 de euro de motorină la câți litri? 55,59 de litri. Vedeți și voi aici, 55,59 de litri, ori 1,61 euro și am pus la OMV, unde oricum e un pic mai scumpă, și am pus aproape plinul. Mai aveam un pic și i-am băgat 90 de euro plinul. Pe mine mă costă la 100 de euro, 105 euro plinul. Acum, eu l-am întrebat pe proprietarul Teslei cât costă un plin. Dacă îl faci normal ziua, încarci la o stație de încărcare, o zis că un plin de 400 km îl costă 30 de euro. Acum întrebarea e, dacă eu fac cu plinul meu 1200 de km, ai 1100
și cu 100 de euro, cât te costă să mergi cu Tesla 1000 de kilometri? Ajungi cam, cred că cu 10-15 euro mai puțin. Dar timpul de așteptare pentru a încărca mașina merită oare? Aici vă las pe voi să decideți, pentru că eu nu vreau nici să vă convin că diesel este mai bun, nici să vă convin că electric este mai bun. Asta este părerea mea, v-am zis dintotdeauna, eu vă zic părerea mea. V-am filmat Tesla, eu nu sunt fan Tesla, eu nu cred că o să-mi cumpăr niciodată Tesla. E frumoasă, e interesantă să o conduci, îmi place stilul ăsta futuristic, dar nu mi-ar plăcea să o cumpăr, pentru că eu nu am răbdare, sunt un om care nu am răbdare și nu aș avea răbdare să stau în fiecare seară, să mă duc sub bani la încărcat, să aștept și în fiecare seară tot trebuie să stau să plătesc, să-mi încarc mașina. Acum, ok, nu costă 30 de euro în fiecare zi, dar oricum, tot să plătesc, o să încarc mașina. Eu sunt genul ăla mult mai comod, îmi fac plinul la mașină, plătesc 100 de euro odată și după aia o lună am liniște. În fine, cam asta mare a fost acum prezentarea mașinii. Ce pot să vă zic, mașina asta a costat nici mai mult, nici mai puțin de 72.000 de euro, nouă-nouță cu 0 km. Mașina a fost luată pe firmă pentru că trebuie la lucru. Trebuie pentru lucru, el merge foarte mult încolo, încoace de la un șantier la altul și mi se pare o investiție bună pentru că pentru taxe și pentru consum și așa mai departe, dar pentru privat, pentru mine personal, să dau 72.000 de euro pe o Tesla, n-aș da nici dacă veniți toți și mă împușcați, niciodată. Așa că acum revenim de la un test drive și o să încercăm în limita posibilității, o să facem un 0-100, pentru că mașina asta se laudă că ajunge la 0-100 în 3,6 secunde, dar noi nu avem unde să dăm atâta, pentru că acum nu suntem afară, suntem chiar în oraș lângă Viena, dar vedem ce ne iasă. Centura pe primul loc, v-am spus și vă mai repet în orice vlog, siguranța pe primul loc. E prima oară ce conduc Tesla asta, mi-a zis Benny că normal îi pornită motorul și acum numai când dau așa în drive, gata, ea merge. Oho! Bă, nu se aude nimic, mi se pare ceva foarte, foarte comic, că nu se aude nimic. Uitați aici camera, asta e camera din spate, vedeți ce faină claritate are. Haideți să mergem, facem un test drive, sperăm să reușim să dăm un 0-100, pentru că merită, la mașina asta chiar merită un 0-100. Ce pot să vă zic e că scaunele sunt comode, nu vreau să vă mint. Ce nu prea îmi place e că atunci când las accelerația, mi se oprește mașina singură. Că ea că încarcă, vedeți aici ea se încarcă. Nu știu, parcă e nervant, că eu vreau să dau și ea mi oprește, vedeți, se oprește mașina. E nervant un pic treaba asta, dar ok, vizibilitatea este multă vizibilitate, vedeți și voi parabrizul foarte mare. Panorama asta ajută foarte, foarte mult. Ea e rigidă, destul de rigidă, poate pentru că e sport. Nu știu, ori nu se-a obișnuit, dar nu știu, are suspensii pe aer sau ceva, sau suspensii normale? Normal. Suspensii pe aer normale, deci gropile și așa le simțim foarte bine. Acum suntem pe un drum din ăsta un pic mai de țară, să zicem așa, și chiar ne zguduie un pic. Probabil sunt și Tesla cu perne pe aer și poate este mai confortabilă. Asta este un pic mai rigidă, să zicem așa. Mașina este dotată și de pilot automat, mă rog, conduce singură, ca să înțelegeți pe românește. Doar că nu pe drumuri din astea, ci pe drumuri de autostradă, ea conduce singură, ține banda, învârte și volanul, din ceea ce am înțeles. Inteligentă și pe o parte ajută, dacă sunteți obosiți sau toate sistemele astea de siguranță ce le scot acum pe piață, ajută foarte mult, pentru că, sincer, se întâmplă multe accidente din cauza la mici neatenții și alea mici neatenții se pot rezolva cu mici senzori sau cu mici ajutoare din partea mașinii. Și asta trebuie să spunem, tehnologia ajută, doar că prea multă tehnologie poate strică. Acum o să încercăm și noi să mergem pe un drum mai larg, mai spațios, și o să dăm un 0-100. Am ajuns la un drum, uitați aici, 0-100, nu nimeni în spatele nostru. Și acum 3, 2, 1. Ce tare, bă! Oh my god! Trebuie să să numărăm secundele. Wow! Ce tare! Oh my god! 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, aproape 4 secunde. Deci cam 4 secunde aproximativ. Nu pot să cred ce tare îi. Cred că dacă aș avea mașina asta, cred că în fiecare zi numai asta aș face. Aș merge și aș pleca de pe loc. Aș face liniuță cu toți. Haideți să vă dăm un pic așa un sneak peek despre boxele astea, să vedeți și voi cum se aud. Dar în maxim 5 secunde, să nu-mi taie la copyright, uitați-vă și voi.
Se aude super fain. Păcat că nu pot să vă las mai mult, dar din păcate copyright-ul e copyright-ul. Și nu uitați oricum să lăsați acolo un subscribe și un like la vlogul acesta. Dacă vă plac vlogurile cu mașini electrice, scrieți în comentarii. Și o să mai fac rost de încă una. Dacă gândeam și scrieți voi în comentarii ce ziceți dacă aș face rost de un Porsche Taycan și să filmez un Porsche Taycan. Să vedem dacă e mai bun Porsche sau Tesla. Deci mașina asta, dacă nu ești atent, rămâi fără permis. Așa, a rămas fără permis. Uitați cum urcă! Nu pot să cred! Wow! 553 de căluți. Și căluți electrici, nu căluți din ăștia pe benzină, puturoși. În mare, dragilor, ăsta a fost și vlogul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați și voi cu părerea. Nu uitați, vă rog, să lăsați un like și un subscribe, că mă ajută foarte, foarte mult. Mașina, da, a fost ok, ați văzut și voi, merge foarte bine. Eu nu sunt fan Tesla, dar cine știe, poate într-o zi, când o să am și eu vreo 50-60 de ani, poate o să fie o Tesla mai bună, mai frumoasă și o să-mi cumpăr una. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like și un subscribe și noi ne revedem de la următorul. Salut!